Lovituri dure pentru Victor Orban din Parlamentul European, s-a propus excluderea Fidesz din PET. Pascal Arimont, europarlamentar al partidului CRES subliniere Tin Social din Belgia, formațiune afiliat Partidului Popular European, PE, a propus, miercuri, excluderea din PE a partidului de guvernământ din Ungaria, Fidesz, condus de Victor Orban, relatează agenția MT, conform Mediafax. Arimont a precizat că propunerea de excludere a Fidesz din PE este motivată de acțiunile premierului Ungariei, Victor Orban, al cărui comportament se încadrează sub normele acceptabile. Cu toate acestea, europarlamentarul a admis că sunt subliniere anse minime ca propunerea sa să se concretizeze. Florian Coldea bag zâzanie în PSD. Claudiu Manda îi de replica lui Dragnea, în cadrul comisiei nu a citit de pe nicio foaie. Europarlamentarul partidului CRES subliniere Tin Social din Belgia a afirmat că opiniile din PE sunt împărțite, adugând că majoritatea membrilor popularilor europeni cred că îl pot ține pe Orban în frâu doar dacă acesta este partea PE. Arimont a declarat că recenta campanie electorală a lui Orban a fost caracterizată de mesaje anti-europene sublinierei xenofobe, insistând că este corect ca membrii PE să se pronunce pe marginea apartenenței Fidesz la familia popularilor europeni.